Salut și bine v-am găsit la o nouă ediție de Open Chronicles, locul în care analizăm performanțele jucătorilor din universul Open World. Săptămâna asta o să vorbim despre performanțele și cifrele care s-au realizat săptămâna trecută împreună cu Dorin și îl vom avea alături de noi pe unul din performerii din Open World, dar și un afiliat de dincolo de granițele României, din Bulgaria. Vom discuta despre performanța și experiența lui în Open World împreună cu Stas. Deci să nu mai stăm pe gânduri și să trecem la treabă. Ca în fiecare săptămână, analizăm rezultatele jucătorilor noștri din Open World. Îl am alături de mine, ca și în săptămânile precedente, pe Dorin, care va comenta câteva din performanțele și câteva din cifrele obținute de racerii din Open World pe parcursul săptămânii trecute. Salut, Dorin, ce mai faci? Salut, Alen! Uite, mai avem puțin și aflăm mari câștigători din Open World. Sunt foarte încântat, mai sunt 2 săptămâni. Hai să vedem ce s-a întâmplat săptămâna trecută. O să începem cu una din cursele din Android Shuffle și aș vrea să te întreb cum comentezi performanța jucătorilor din Dreamers Race săptămâna trecută. Cursa este, cred că am putea să-i schimbăm numele în curând în cursa Ralucăi Filipaș, pentru că ea s-a specializat în această cursă și deja are, nu mai știu, 5 sau 6 din rezultatele din leaderboard sunt ale ei. Practic a fost o cursă solitară a Ralucăi, care a dominat de la început și până la final. Ea chiar și-a bătut un record anterior. Practic acum și-a depășit cea mai bună clasare, cele mai bune rezultate, care erau 21.700 și ceva de clicuri parcă. Acum a făcut 22.724 de clicuri în toată săptămâna. Are o grămadă de badge-uri din Dreamer și ce să mai... Felicitări Ralucăi pentru această cursă. Vreau să o felicit și pe Pantera Roz, care a accelerat săptămâna asta și a depășit cele 5.000 de clicuri, astfel că a luat și ea un badge din Dreamer și a absolvit cu brio această cursă. Super, știu că ai menționat și săptămâna trecută de Pantera Roz. Iată că săptămâna asta s-a autodepășit și a îndeplinit obiectivul. Acum să rămânem puțin tot în sfera Android Shuffle și să mergem la speaker. Viorel Stanciu a dominat cursa de la un capăt și până la final. El a depășit după câteva zile cei 4.000 de euro valoare vânzări generate, care reprezintă criteriul acestei curse. M-am bucurat să o văd și pe Claudia, care a accelerat și ea pe final și a terminat cu 4.350 de euro valoare vânzări. Felicitări și Claudiei. Îmi pare rău pentru drăguț Dora, care a rămas la 1.672 de euro, din păcate destul de departe de criteriul de care avea nevoie. Apropo de raceri care nu au îndeplinit criteriile, avem o cursă în Human Touch Mode în care nu sunt foarte mulți calificați, dar cred că ar merita să comentăm și rezultatele celor care nu îndeplinesc neapărat criteriile curselor. Haideți să vedem cum ți se pare că s-au descurcat racerii noștri în Precision Race. Precision Race, da, este o cursă în care unii s-au specializat, cum este Awesome Marketeer, similar cum vorbeam mai devreme de Raluca Filipaș, așa și aici Awesome bate record după record. Săptămâna asta chiar și-a bătut iarăși recordul anterior și a terminat cu 7,28% rată de conversie la 106 vânzări și a mai luat un bonus de 300 de euro pentru depășirea recordului. Într-adevăr, dintre ceilalți, Cleampa după prima zi avea și el 2% rată de conversie și mă gândeam că poate va reuși să mențină ritmul până la final, însă deși a generat multe vânzări, mai multe decât Awesome Marketeer, el a terminat cu 168 de vânzări, rata lui de conversie a fost de 1,41% și nu știu ce s-a întâmplat și cu Stylish Circle și cu Dumitru Postolachi, care au avut performanțe destul de slabe din punct de vedere al ratei de conversie, chiar 0,74% și 0,54%. Nu prea sunt niște cifre cu care să te lauzi, dar nu-mi dau seama, poate că au avut o săptămână mai proastă.
Iarăși vom vorbi acum puțin de cursele care sunt în jumătatea superioară, dacă vrei, a Open World. Iarăși o cursă din care nu avem calificați, dar aș vrea să comentez cum s-au descurcat racerii noștri din Goala Race. Dacă vorbim de Goala Race, într-adevăr, nu e o cursă deloc ușoară, este unul dintre pragurile pe care aspiranții la Apex ar trebui să fie în stare să-l depășească. Și din păcate, săptămâna trecută nici Liz Neau și nici Stanca Ginel nu au reușit acest lucru. E clar că au tras tare. Liz cel puțin a ajuns la 15.247 de euro valoare vânzări generate, ceea ce e destul de bine, dar departe de cei 20.000 de euro care erau necesari. Până la urmă, pare că această cursă își îndeplinește funcția, ca să zic așa, de a filtra. Apropo de curse care filtrează concurenții care ajung în Apex, hai să vorbim și de cursa care ne-a dat următorul concurent din Apex, concurentul care în săptămâna asta probabil că va intra în competiție împreună cu ceilalți în Apex. Spune-mi, te rog, cum estimezi performanța cuponeriei în Ultra Race? Într-adevăr, a fost o cursă dominată de cuponeria, care după 2 zile a și îndeplinit deja criteriul de 2000 de euro valoare comisioane și a plusat o zi după alta până când a terminat cu 6665 de euro comisioane, foarte aproape de a avea 666 de la un nivel la altul, de la un capăt la celălalt. Asta de altfel este o performanță foarte bună, foarte apropiată de performanța pe care a avut-o Glue Solution atunci când a trecut prin Ultra Race. Cred că M. Cătălin a avut o săptămână mai proastă și el, pentru că cred că 2000 de euro pe lună comisioane îi sunt accesibile lui M. Cătălin, însă săptămâna trecută n-a reușit să facă asta și a terminat cu 1768, este încă blocat în Ultra Race. Mai are săptămâna asta o șansă, poate să ajungă săptămâna viitoare în Apex. Și eu sper și îi doresc să facă asta. E important să avem cât mai mulți jucători în Apex, dar pentru că ai vorbit de Apex, hai să vedem ce s-a întâmplat în cursa regină a Open World și cum s-au desfășurat ostilitățile. Ce părere ai? Cum s-au descurcat concurenții noștri din Apex? A fost foarte interesant, într-adevăr, bătălia pentru locurile 1 și 2 deocamdată între Glue și Tidy este foarte strânsă. Chiar săptămâna asta, în primele 3 zile, Glue Solution reușise să se mențină pe locul 1, păstrând tendința lui de a face valori de vânzări mai mari, dar comisioane un pic mai mici decât Tidy. Însă după 3 sau 4 zile în care Glue a fost pe locul 1, Tidy a făcut ceva incredibil și a crescut foarte mult valoarea comisioanelor, astfel că a terminat săptămâna cu aproape 21.000 de euro valoarea comisioanelor generate și s-a instalat pe locul 1 foarte confortabil, atât în clasamentul săptămânal, cât și în clasamentul total. Sincer să fiu, după săptămâna asta, cred că Tidy s-a detașat așa față de Glue Solution. Nu știu dacă Glue mai are șanse să recupereze în următoarele 2 săptămâni diferența. S-ar putea să avem deja practic un câștigător pentru Apex, însă așteptăm să vedem ce va face cuponeria săptămâna asta. Tidy face ce face și întoarce rezultatul până la urmă, până la finalul săptămânii. Sunt tare curios să văd cum o să se desfășoare ostilitățile și de acum încolo, mai ales și cu intrarea cuponeriei. Dorin, eu îți mulțumesc foarte mult pentru analiză și te aștept și săptămâna viitoare la o nouă discuție despre performanțele din Open World. Mersi mult de tot! Mulțumesc și eu, toate bune! Aceasta a fost analiza noastră pentru săptămâna care a trecut și vă aștept și săptămâna viitoare cu o nouă discuție interesantă pe marginea rezultatelor și cifrelor pe care le realizează concurenții noștri din Open World.
Ca în fiecare săptămână am alături de mine pe unul din performerii din Open World. În această săptămână este vorba de unul din jucătorii din Open World care fac parte din ecosistemul lărgit, ecosistemul internațional al Performant, și este vorba despre unul din afiliații din Bulgaria. Așa că în această săptămână interviul nostru se va desfășura în engleză și deja voi trece mai departe prin a vă prezenta pe Stas. Hello, how are you? Hello, Stas. Nice to meet you. Hello, everyone. It is really nice to meet you. I'm going to start with a quick question about affiliate marketing. How did you discover affiliate marketing, and what were you doing before doing affiliate marketing? Actually, it's already 10 years since I started affiliate marketing, and I got my first conversion exactly 10 years ago in August. And in Performant, it was previously Parale. I got my first conversion 7 years ago. So this got me thinking, if I get one conversion, I could get 10, then 100, then maybe I could turn this into a full-time job. And before I started, I was working as a developer. I was creating websites, I was maintaining servers for another company. So this was kind of like a side job during all these years. And okay, now thank you. Great. Yes, thank you. It's a great story, and since then, as far as I can see, you are having very good numbers, so that means you are one of the top affiliates. I would like to ask you, what would be the main attribute of an affiliate to become a top affiliate? Oh, well, there are many attributes, but I can say focus and maybe pick one niche and become a master of it, and pick one traffic source and give it to perfection, then move to the next one, because there's the shiny object thing, so you can get easily distracted. Okay, that's great. What would you say that was your main characteristics? What do you have? Where did you have to work a lot to improve in order to become the top affiliate that you are today? Well, you can hear from everyone it's perseverance, work very hard, and that's true. But mainly I find I have big passion about affiliate marketing. When I work for somebody else, well, I like my job, but there's not the same passion like affiliate marketing. So you have to find the thing that brings you joy. For example, bringing more traffic, quality traffic, and then getting those conversions. Okay, sounds great. Now let's move on a little bit to the Open World. What convinced you to join this project? What did you like about this project when it first started? Okay, when it first started, I wasn't prepared for the Open World, but all the graphics and all the story, it's like playing a game. This got my first interest. Then when I read the rules, it really was really complicated and sophisticated system to move to the next level, compete against conversion rates, EPCs, and all these metrics. So it really felt like a competition. You could move and change your strategy. So I wanted to ask you, what was the race that you enjoyed the most amongst the race that you competed in? Okay, maybe the Hunter race. It was pretty much on autopilot because I had to monitor my clicks. So I had some amount of clicks before that week. So I have to be careful not to push many clicks and reach that conversion rate. And what was the race that gave you the biggest challenge amongst the race that you competed in? Challenge, and I'm still struggling with this race, is the current one, Dreamer, because it needs pretty much big amount of clicks. And I'm experimenting with some other traffic sources.
In terms of strategy, did you had to change your way of doing affiliate marketing during the races, or you kept doing what you usually do and adjusted and went on the path that it's more suitable to you? The first few races, warm-up race and the next level, were easy ones. They were pretty much on autopilot. Except this hunter race, I had to to pay attention on clicks to get this first place with the conversion rate. And the Dreamer is a pretty difficult one for me, so I'm thinking about bringing more quality traffic from other places. So that's great. Yes, in terms of strategy, what are your plans for the next week? Do you want to advance and go closer to the apex, or do you plan to go back and maybe win another badge or two? What are your plans? I know where I stand. I don't have a chance reaching the apex because I know my numbers, but I can try during the next week and the last week to go to the next level at least. So that will be a challenge for me, real challenge. As far as I know, you broke one record, am I right? And Yeah. you received a big prize. How do you feel about that? How did it make you feel to break the record? That feels great, and it's another stimulus to go and reach the next first spots in the next levels. So that's great, and I really appreciate how you think about those rules. When it comes about open world, we wanted this game to be about transparency. We wanted to show as many numbers as possible. Did that help you in any way in your current activity and your day-to-day activity in affiliate marketing? Yes, it helps because when I see all the races and all the leaderboard positioned with the other players, I can pretty much tell who is bringing more clicks and who is bringing more sales. And I can do a little bit calculations and prepare for myself. So that's great. Thank you. In terms of self-development, how do you appreciate the influence of the open world competition upon your day-to-day? You are competing usually against other players, and that's great. But how did it affect it or helped your self-development? Yes, maybe. Did you how the experience of the open world helped you being better, but regarding to yourself, not to others? Regarding my performance, you mean? Yep. Yes. I think, and I hope this is not the first and last season because it's season 1. And I wasn't that prepared, but I'm constantly thinking how to prepare. For example, prepare my campaigns and creatives and work more closely with the advertisers before the competition because I wasn't that prepared when the competition started. I even joined 2 days later. Oh, okay. So, personally, I would like to be more prepared next time. If you would give one advice to an affiliate that will start the competition today, what would be that advice? I would give the following advice. Keep attention to your metrics day to day and adjust your strategy even daily. And also look forward to your next level because if you get more clicks, probably you're going to get more conversions next week. So pay close attention. That sounds great. I thank you for your presence in here. That's all from me, and I hope you will be able to raise those numbers and complete the race you're in. And I wish you all the best for the next weeks of Open World. All the best. Thank you. Thank you. Goodbye. Thanks. Aceasta a fost interviul nostru cu Stas, unul din performerii din Open World, dar și din ecosistemul To Performant. Vă aștept și săptămâna viitoare cu un nou interviu cu unul din jucătorii din universul Open World.
Asta a fost tot pentru săptămâna asta. Am avut câteva analize interesante împreună cu Dorin, dar și un interviu cu unul din afiliații de dincolo de granițele României, din Bulgaria. Am văzut cum a fost perceput și dincolo de hotare universul Open World. Eu voi aștept și săptămâna viitoare pentru o nouă ediție de analize și de discuții pe marginea performanțelor din Open World. Până atunci vă doresc să aveți spor maxim la conversii.